De-a lungul cursului, în diversele exemple discutate, am putut vedea deseori proiectarea unor mesaje inteligibile menite să aducă un plus de informație despre pasul curent al execuției în interiorul unui program. Am utilizat comenzile echo și print pentru a arunca informație la consolă, ori am profitat de funcționalitatea unei comenzi privind informația afișată la execuție pentru a monitoriza și a înțelege evoluția resurselor pe care operează scriptul nostru. Toate acestea fac parte din colecția de metode și proceduri cu ajutorul cărora gestionăm schimbul de informații dintre script și alte entități, cum sunt consola operatorului, sistemul de fișiere de pe disc, alte scripturi și programe. În acest capitol vom sistematiza transferul de informații între scripturile shell și principalele fluxuri de date ale sistemelor Unix. În acest capitol ne propunem următoarele obiective. Studiul redirectării informațiilor și a descriptorilor special de fișiere, redirectarea conținutului unui fișier ca dată de intrare pentru un script, transmiterea informațiilor de ieșire de la un script către un fișier, citirea de informații linie cu linie într-o buclă de cod iterativ, utilizarea pipeline-urilor pentru propagarea informației către o buclă while, contextul preluării de informație cu ajutorul mecanismului HereDocument. Ați observat probabil că majoritatea proceselor studiate până acum folosesc date livrate la intrare prin comenzi de tip read, ori prin exploatarea conținutului fișierelor și directoarelor și produc pe parcursul procesării alte date pe care le afișează la consolă cu ajutorul comenzii print, ori le scriu în alte fișiere. Spunem despre aceste procese că folosesc, produc și tranzitează informație. Pe scurt, un proces poate dispune de minimum un flux de date fie la intrare, fie la ieșire, dar cel mai adesea le folosește pe ambele. Shell-ul dispune de mai multe metode pentru devierea fluxului de date de la traseul său implicit. Într-un proces care tranzitează date între memoria de lucru și dispozitivele de intrare-ieșire, informația poate fi redirecționată utilizând simbolurile mai mic decât și mai mic decât pentru injectarea informației de la un fișier, respectiv mai mare decât și mai mare decât pentru extracția și redirecționarea de la ieșirea standard către un fișier. Informația de procesare poate de asemenea să fie transferată de la o comandă către alta, fără utilizarea operațiilor de scriere pe disc, utilizând simbolul vară verticală. Termenul consacrat pentru această tehnologie este Unnamed Pipe. Pentru toate aceste transferuri de date ne sunt date spre control trei entități de manipulare a informației, caracterizate de așa numiți descriptori de fișiere virtuale. Ele sunt referite ca standard input, standard output și standard error. Fiecare din ele poate fi adresată prin utilizarea identificatorului numeric asociat 0, 1, respectiv 2. Aveți în cele ce urmează un memorator al diverselor structuri pentru sintaxa de control a fluxului de date. Primele variante constituie tehnicile elementare de redirectare. Cele interesante sunt acelea de la pozițiile 6 și 7, care arborează la final simbolul ampersand, care aparent nu țin de redirectarea fluxurilor informaționale. O să vedem puțin mai târziu modul lor de operare. Esențial în clipa de față este să rețineți faptul că aserțiunea entitatea apelantă care a așteptat finalizarea comenzii aici este anulată. Trimiterea execuției în background are ca efect și trecerea imediată la comanda următoare. Acest lucru este de fapt tehnica virgulă care face posibilă execuția pe fire paralele în shell scripting. Am pregătit pentru dumneavoastră o combinație de scripturi parent-child care să demonstreze modul de operare cu lansare în background și execuție pe două fire paralele. Acest cod pe care îl vedeți pe ecran este scriptul secundar menit să simuleze un proces de durată care în mod normal nu aruncă informație la ieșire. Astfel de procese sunt încărcări de fișiere în Oracle, arhivări de directoare, compresii de fișiere, ștergeri de fișiere de mari dimensiuni și altele de acest gen. În fapt, pentru a nu pierde din vedere stadiul de operare, noi folosim totuși un fișier de monitorizare. Logica este deosebit de simplă. Avem o buclă în care operăm de un număr limitat de ori comanda sleep. Controlul buclei se face cu o variabilă numerică în care vom stoca un index de rulare.
Am limitat la 5 minute durata acestui script. Pe parcursul acestui interval se va adăuga un mesaj la fiecare 9 secunde. O ultimă operație de scriere în fișier care utilizează facilitatea de redirectare a fluxului standard output poate afecta statusul logic în cazul în care scrierea pe disc la ultima fază ar prezenta vreo problemă. Din acest motiv am captat codul de retur pe care îl voi utiliza la ieșirea programului ca un mecanism final de evaluare. Scriptul principal lansează scriptul subordonat în execuție cu specificația Run in Background, urmat imediat de o metodă specifică de colectare a identificatorului procesului copil. În mod normal, o lansare obișnuită precum acelea pe care le-am văzut până la această lecție ar fi pus scriptul nostru în starea de așteptare până la finalizarea subprocesului respectiv. Aici însă firul execuției este continuat firesc fără întârziere. Intrăm în bucla operațională, controlată de prezența procesului copil în lista de procese active. Codul se continuă în slide-ul următor, unde vedem mai în amănunt secvența de control, din care importante de reținut sunt incrementarea unui index pentru monitorizare, reîmprospătarea variabilei de control a buclei, check number, precum și comanda de încetinire, sleep. Ca o asigurare suplimentară a controlului buclei, avem un criteriu secundar, numărul maxim de rulaje, calibrat astfel încât să depășească puțin durata calculată a procesului subordonat. Încă o observație importantă, procesul subordonat este de fapt independent în acest caz. Execuția scriptului Watcher nu condiționează direct starea și parametrii de rulaj ai scriptului Slow Motion. Odată lansat în execuție, scriptul Watcher pornește și scriptul Slow Motion. Aici nu putem să ne dăm seama de acest lucru. În schimb, am prevăzut o posibilitate de evaluare a stadiului execuției prin utilizarea controlului din bucla while, ceea ce se poate desluși pe ultima poziție din fiecare linie. În același timp, creșterea dimensiunii fișierului de monitorizare ne oferă garanția faptului că scriptul subordonat este activ. În mod normal, nu am fi avut cum să vedem pe ecran stadiul de procesare al acestui script. Aici am folosit artificiul de aruncare de informație de către scriptul Slow Motion către fișierul de monitorizare pe care îl supraveghem în timp real cu o comandă tail. Avem identificatorul corespunzător procesului Slow Motion, PID-ul 4997. Ca o convenție de bază în tehnica utilizării redirecționării fluxurilor de informație în Unix în general, există câțiva indicatori numerici asociați, numiți în cele ce urmează descriptori. Descriptori 0, 1 și 2 se referă la fluxurile caracteristice shell-ului standard in, standard out, respectiv standard error. Acest aranjament este valabil în mai toate interpretările. Ceea ce nu este universal valabil este că Hewlett-Packard a prevăzut ca shell-ul său POSIX să utilizeze restul de 7 cifre până la 9 pentru a putea devia informația unui flux de procesare către alte resurse decât cele implicite. Odată ce o astfel de mapare a fost stabilită, orice flux de date de la sau către acel descriptor este procesat în mod automat în directă conexiune cu fișierul în cauză. Informația din acest tabel explică modul în care se poate opera această asociere pentru descriptorii speciali, iar simbolurile N și F reprezintă aici numere din gama de la 3 la 9. O singură directivă OpenWrite este suficientă pentru execuția corespunzătoare a mai multor reprize de scriere într-un singur fișier, în cazul nostru un descriptor de fișier. Odată creat cu comanda exec, operațiunile succesive de redirectare a informației vor suprascrie în cazul utilizării simbolului mai mare decât la fiecare comandă date sau calendar conținutul acestuia. Utilizarea lui mai mare decât poate preveni acest lucru prin adăugarea datelor rezultate din procesarea curentă la conținutul inițial. Aceasta este o implementare a principiului write-append ca o contraalternativă la principiul overwrite.
Principalul beneficiu al utilizării descriptorilor special de fișiere este faptul că informația rezultată în urma procesului nostru este permanent salvată în fișierul adresat până în momentul în care fluxul de ieșire este închis, iar acest lucru poate fi făcut în 7 fișiere diferite. Comanda noastră read, cea de toate zilele, are o particularitate interesantă în cazul interfeței POSIX de la Hewlett-Packard. Opțiunea sa "-u" permite substituirea sursei implicite de date. Deci vom putea asocia fluxului de intrare pe care intenționam să-l parcurgem cu read cu oricare dintre descriptorii speciali despre care tocmai am vorbit. Pentru ca această metodă să poată funcționa, descriptorul de fișier invocat trebuie să fie în prealabil asociat unui fișier valid prin apelul exec pe care îl vedeți pe ecran. De exemplu, la prima execuție, comanda read -u var1 var2 citește prima linie din fișierul adresat prin directiva exec. Din această informație, primul cuvânt va fi alocat variabilei var1. Conform sintaxei implicite a comenzii read, tot ceea ce urmează pe prima linie va fi injectat în var2. Trebuie să luați în considerare faptul că, în exemplul nostru, doar prima linie din fișierul în cauză va fi luată în calcul. Cum comanda read este declanșată de simbolul de final de linie, care poate exista într-un fișier de mai multe ori, în funcție de numărul de linii existente, prima sa apariție va determina și încheierea procesului asociat comenzii read. Pentru a beneficia de restul conținutului fișierului vizat, va trebui să folosim mai multe iterații, lucru pe care l-am văzut deja în lecția precedentă. Comanda de aruncare a informației către ieșirea standard output, comanda print, poate fi utilizată pentru a trimite informația de ieșire către un descriptor de fișier accesat cu opțiunea U, urmată de parametrul n, în care numărul n este calificatorul descriptorului fișierului deschis pentru această operație. Această modalitate de utilizare a redirectării fluxului de ieșire este mult mai eficientă decât metoda obișnuită cu simbolul de append către fișier. Eficiența derivă din proprietatea shell-ului de a păstra fișierul într-o stare specială de rezervare a accesului, exclusiv pentru operațiunea de scriere pe parcursul unei secvențe compuse, scriere în reprize succesive, lucru care nu se întâmplă în cazul obișnuit al utilizării fluxurilor de standard input și standard output. Așa cum s-a precizat mai înainte, opțiunea "-u" a comenzii read permite asocierea unui descriptor de fișier cu fluxul implicit de intrare. Premergător fazei de citire propriu-zisă, se va proceda la alocarea indexului folosit unui fișier sursă, invocând comanda exec 4 mai mic decât numele fișierului. În exemplul de pe ecran, fiecare instanțiere a comenzii read citește o linie întreagă din fișierul deschis și stochează înregistrarea într-o variabilă. Reamintiți-vă că read poate fi utilizată cu mai multe variabile la un moment dat pentru a citi cuvintele unul câte unul în variabile distincte. Prima dată, comanda read stochează prima linie în variabila rec01. Al doilea apel la comanda read stochează a doua linie din fișier în variabila rec02. Comanda read citește totul până la prima apariție a caracterului end of line, care ar exista la sfârșitul fiecărei linii. Dacă nu există efectiv informație acolo, ea se finalizează cu un cod de retur care are o altă valoare decât 0. Din moment ce se poate produce o stare de semnalizare de tip false, este posibil să fie folosită ca o declarație de control de intrare pentru o buclă de tip do-done. Scriptul de pe ecran folosește această proprietate. Se citește deci un fișier linie cu linie, operație care utilizează o variabilă numită aici record și se afișează succesiv fiecare linie cu ajutorul comenzii print. Numai că vom îmbogăți informația din fișier cu un mic text descriptiv care folosește variabila line_count pentru a obține la ieșire numărul curent al liniei. Am ales pentru exercițiul precedent un fișier sursă cu o structură omogenă, cu 3 cuvinte pe fiecare linie, care se poate asemăna cu un tabel simplu. Tratarea conținutului acestui fișier nu implică transformări sau separări pe câmpuri distincte.
astfel că, ceea ce rezultă la rularea scriptului test files este, zic eu, suficient de elocvent. Acest program are o modalitate diferită de a procesa informațiile citite dintr-un fișier sursă. Mergând pe ideea parcurgerii conținutului său linie cu linie, de această dată ne vom folosi de variabilele shir pentru a stoca în RAM toată informația organizată pe linii și cuvinte în 3 variabile: name, surname și extension. Această manevră are loc pentru tot fișierul, înainte de a trece la listarea informației pe ecran, spre deosebire de cazul anterior în care listarea se făcea pe măsură ce citeam informația. Putem reduce astfel timpul în care un descriptor blochează un fișier pentru operații de citire. Ca o observație pe care am făcut-o și într-unul din slide-urile precedente, aceste tipuri de implementări presupun o cunoaștere prealabilă a structurii informației din sursele utilizate. Iar aici, înainte de a-l lansa în execuție, am prezentat lista inițială stocată într-un fișier flat file. Structura este un pic mai simplă decât la exemplul anterior. Ca o curiozitate, se pare că structura datelor a prezentat anomalii în cazul liniilor lui Jean-Jacques Rousseau, respectiv al lui Michel de Carheil. Poate cineva să explice de ce arată a treia coloană de informații așa cum se vede pe ecran pentru aceste două rânduri? Pot să vă dau un indiciu, anume că acele linii conțin nume de persoane cu mai mult de un prenume și un nume de familie. Fișierele de tip flat file au o structură de tipul celei înfățișate pe ecran. Linii, pe cât posibil organizate la fel, delimitate de caracterul end of line. La ultima linie ori după ea, fișierul va conține simbolul end of file. Pe de altă parte, comanda read, care citește informații de la consolă ori din fluxul de standard input, cea pe care am exemplificat-o în paginile anterioare, este proiectată să primească informația dintr-un flux de date până când întâlnește caracterul de return. Conținutul liniei, constituit din caracterele, cuvintele și spațiatoarele care au precedat simbolul de sfârșit de linie, vor fi stocate în variabila sau eventual variabilele enunțate în linia de comandă după modelul explicat la capitolul al 4-lea. În exemplele noastre, atunci când un script conține o comandă read, care constituie controlul de intrare pentru o buclă de tip while do done, informația dintr-o linie poate fi dirijată, ori dacă doriți, redirecționată către variabila utilizată ca argument. Așa se face că operația de parcurgere a unui fișier printr-o astfel de tehnică nu necesită alte controale speciale pentru detecția sfârșitului fișierului, ori delimitarea cuvintelor care compun o linie. Efectul este că la fiecare iterație, variabila noastră, varline după modelul din slide, va fi rescrisă cu informația din linia curentă. Iată și un test foarte simplu pentru parcurgerea unui fișier. Observați bucla while cu elementul de control al iterațiilor constituit din comanda read cu argumentul line, unde variabila line are un nume arbitrar ales, dar suficient de sugestiv și protejat la o eventuală suprapunere de cuvinte rezervate ale shell-ului. Profitând de modul de operare al structurii while, am implementat un contor care să reflecte poziția de citire. La final am efectuat un test pentru a deosebi un fișier gol de unul care conține mai multe linii de informație. Modul de rulare al acestui script presupune utilizarea unui mecanism de redirectare a conținutului unui fișier prin invocarea sa după caracterul mai mic decât, mecanism de redirectare specific pe care l-am văzut în primul slide, dar el poate de asemenea să preia informația de la fluxul standard input de la ieșirea unei comenzi Unix care aruncă informație către consolă. Folosind o sursă de date similare cu aceea din exemplul precedent, adică un fișier de tip flat file cu un număr fix de câmpuri de date,
Avem aici o demonstrație pentru varianta în care datele de intrare sunt colectate dintr-un fișier prin redirectare. Datele pot fi redirecționate prin diverse metode, fie procese de tip pipeline, fie transmise direct către un script, așa cum se arată în exemplele precedente. Se pune problema cum anume ar trebui utilizată o buclă while, ce folosește pentru controlul logic comanda read în interiorul unui script în cazul în care datele de procesat urmează să fie redirecționate sau transferate prin aceste pipeline-uri direct către scriptul însuși. Dacă avem de lucrat pe varianta cu data piping, vom avea linia de control a buclei ca și comandă înlănțuită față de precedenta prin caracterul special pipe. Ca și în situațiile anterioare și în acest caz, fiecare linie de date livrată prin pipeline structurii noastre va fi atribuită variabilelor utilizate de comanda read. Am reluat aici scriptul readfile 1 pe care l-am văzut la slide-ul 21, care studia modul de injectare a informațiilor dintr-un fișier într-un script prin redirectarea fluxului standard input. Singura diferență notabilă dintre cele două versiuni este faptul că în exemplul precedent redirectarea se făcea în afara scriptului, în timp ce în exemplul de față redirectarea este atașată direct la secvența de cod while do done. Nici rezultatul nu diferă față de exemplul 9, însă diferă modul de apelare a scriptului, deoarece în acest caz, având directive de redirecționare hardcodată pentru un fișier exprimat printr-o variabilă de tip parametru pozițional, numele fișierului sursă nu mai poate fi specificat cu simbolul de redirectare, ci figurează ca argument pozițional pe linia de comandă. Am văzut până acum că datele pot fi redirecționate către o buclă în diferite maniere. Fiecare linie de date care este citită în secvența de control a buclei poate fi atribuită una sau mai multor variabile folosind comanda read. O abordare convențională în scripting constă în injectarea liniei de date într-o variabilă unică numită line, așa cum se arată pe ecran while read line. Întreg conținutul liniei de intrare va fi stocat în acea variabilă. Pentru a converti conținutul variabilei într-un set de parametri distincți, poate fi utilizată comanda set. Apoi se pot folosi controlele specifice operațiilor cu parametri pozițional, $1, $2, $3 și așa mai departe. Trebuiesc luate măsuri de precauție pentru a evita conținutul nul în vreo variabilă, pentru a expanda conținutul variabilei line într-o listă de parametri, aceasta nu poate fi utilizată încadrată de ghilimele. În cazul în care nu îi se livrează efectiv o listă de argumente, comanda set va finaliza prin a afișa lista curentă de variabile în shell. Codul din imagine implementează aceeași idee ca și exemplul din slide-ul precedent, având de această dată o comandă prin care numele fișierului sursă este parametrizat și nu hardcodat. Ideea este să livrați către acest script un nume valid de fișier, asupra căreia aveți drept de citire în sesiunea curentă. Restul logicii din program nu este cu mult diferit. Vedeți o buclă în care se iterează comanda read și una sau mai multe comenzi print. Există în plus acest mic artificiu prin care repopulăm în mod repetat registrul parametrilor poziționali pentru fiecare linie din fișierul de citit și vom încerca de fiecare dată să determinăm ultimul cuvânt de pe linia curentă pentru a-l afișa pe ecran. Ceea ce este nou aici este utilizarea comenzii eval
un utilitar intern al shell-urilor POSIX cunoscut programatorilor ca un emulator de interpretor. Această unealtă alterează subtil paradigma de procesare în 12 pași, adăugând o etapă preliminară în care se face expandarea de variabile înainte de separarea în tokenuri a unei comenzi. Pe scurt, preia un string ca argument, expandează variabilele și apoi îl pasează interpretorului curent. Cea mai des întâlnită utilizare a sa constă în construirea de nume de variabile, a căror situație nu este cunoscută până în momentul rulării comenzii în cauză. În mod similar, în cazul nostru, va construi din stringul din script codul $n, unde n variază de la o linie la alta în funcție de conținutul fișierului sursă, astfel încât comanda print să primească întotdeauna ca argument principal ultimul cuvânt din linia curentă. Iată ce poate face scriptul pe care l-am descris anterior. Înainte de a-l lansa în execuție, avem prezentată lista inițială stocată într-un fișier flat file. Structura datelor în acest tip de fișiere este asemănătoare unor tabele cu coloane de rățimi regulate. Fiecare rând echivalează cu un record dintr-o bază de date relațională. Bineînțeles, aici modelul nostru este foarte simplu pentru a avea o perspectivă rapidă și clară asupra etapelor de procesare a informației. Prima etapă constă în livrarea la prompt a unui nume de fișier, acela al fișierului vizat. Imediat ce se apasă tasta Enter, intră în acțiune codul iterativ cu bucla while. Fiecare rând va fi parcurs, stocat în registrul parametrilor poziționali. Primul cuvânt, în cazul de față numărul de telefon, va fi stocat în variabilă $1 și inserat în prima comandă print, iar ultimul cuvânt, variabila $pound, va fi evaluată și inserat în respectiv ultimul print utilizat cu utilitarul eval. Pentru fiecare linie din fișierul sursă vom avea 3 linii de afișaj. Observați că separarea logică a informației din fișierul sursă nu se potrivește cu fragmentarea în cuvinte pe care o poate opera shell-ul. Din acest motiv, ultimul cuvânt nu reprezintă ceea ce noi am considerat ca fiind ultimul câmp. Pentru aceasta ar trebui să facem un artificiu prin care să păcălim sistemul de operare în ceea ce privește separatorul implicit, lucru pe care l-am studiat într-una din lecțiile anterioare. Shell-ul oferă o formă specială de redirectare a informației de intrare, numită Here Document. Modul de operare a tehnicii Here Document constă în redirecționarea fluxului de intrare standard input în mod append, fapt care permite citirea a tot ceea ce se primește în flux până la apariția unui marker personalizat pe post de indicator de sfârșit de fișier. Fără această tehnologie, singura modalitate prin care am putea încerca să pasăm o cantitate de date semnificativ mai mare de 5 sau 6 parametri, așa cum am văzut în exemplele studiate, ar consta exclusiv din redirectarea conținutului de fișiere. Cu acest mecanism, beneficiem de posibilitatea de a ocoli scrierea în fișiere și livrarea de date către un script se va efectua din context de operare dinamic folosind memoria RAM. Sintaxa unui bloc de date de tip Here Document poate fi gândită ca o unică virgulă comandă pentru shell prin care vom comunica să citească informația de la standard input până la un reper fix. Contextul Here Document este util pentru alimentarea cu instrucțiuni în bloc compact a unor unelte care operează pe bază de programe de tip script, cum sunt FTP-ul, SQL+-ul și altele ca acestea. Sintaxa consacrată este vizibilă pe ecran. Command mai mic decât marker, urmată apoi de codul compact de linii și se finalizează cu acest cuvânt personalizat, acest marker de finalizare de bloc. El va trebui poziționat pe o linie separată
și nu trebuie precedat de niciun spațiator. Următorul exemplu arată cum se poate transmite un mesaj de e-mail pentru oricine este conectat la sistem la un moment dat. Pornim de la o comandă care va lista doar o dată numele de conectare al fiecărui utilizator care este logat. Atunci când are loc interpretarea comenzii, utilitarul de e-mail primește o listă a utilizatorilor cărora trebuie să le fie trimis un mesaj. Textul mesajului care urmează să fie expediat este apoi emis în contextul Here Document. Când interpretorul parcurge textul din Here Document, va sfârși prin a ajunge și la cuvântul End of File Marker, moment în care fișierul de gestionare al fluxului de standard input va fi închis, iar conținutul citit va fi pasat ca secvențe de date din fluxul standard input către comanda principală mail. Markerul în cauză, End of File Marker, reprezintă o formă convențională de marcare a finalului unei secvențe Here Document, însă puteți utiliza orice cuvânt pe post de marker de final.